Ascultați Povasta mea! 103 MHz Magnum Radio. Bună ziua! Eu mi Vesna Prăvuluș, de asta emisija Ascultați Povasta mea. Cum se păzi tradiția și cultura lui Vlasi în istočna Srbija, trebuie să ai cineri prin sace, școli, muzeuri și etnoradioniți, ali și prin medii, să se upoznăiască cu lor tradiție, a lor viață și obiceiuri. Așa poate să upoznăiască satul, să sfătuie că aia nu e samo loc unde se face mâncarea de varuș, numai că saturi aia și păzește a noastră cultură și că e važno să aia păzăm cum n-am zoita. Vorba de obiceiul Vlasi să se înșire cultura e mult ugrojită că nu sunt mulți aia la teren și poate să prinosească aia. Acum se primecește că este mai multă lume care nu pămtuie poviești, baicuri și obiceiuri. În altă parte, tot mai puțini aia care poate să prenosească că sacile rămân fără copii. Aia care prestă multă vreme se întorcă, că acum e obiceiul în sacele lui Vlasi la istocul Sârbiei, care s-a dus în anii lui Viecu și a trecut să lucre în pămâncile lui Zapadna Europa, ei s-a zoitat de lor cultură, dar lor nepoță nu știu vorba lui Vlasi, că s-a școlăit în alt pământ. În vremea lui așa promenă, multe bună să se păzească cultura și obiceiuri care predstavește a lor vorbă. În păzitul a lor obicei, vorba e mult bună. Vorba are mare ulugă în a lor obiceiuri că vorba lui Vlasi se piarge. În vremea și-a trecută a avut mai mare joc. Ali Vlasi n-a pus în noi vorbe, numai a prihvatuit multe vorbe de altă lume. Dar în vremea și vine, care știe dali copiii mai vreau să înviață și să cânce vreo piesmă la vlașchi. Noi, printre aia, în Boră, am prătuit festivalul lui Izvorna pesma lui Vlasi. În alaltă deo am sprimit povasta de copiii pre vorba lui Vlasi Jeștol mic. Ascultați Povasta mea! Între aia și se tăcmicescă a fost și Milisa Vadamuș la festivalul Izvorna pesma lui Vlasi în Boră din Șerbanoț, care astăzi trăiește în Metonița. Astăzi are 65 de ani și de la tăcmicenie din drugi razred la osnovna școala. Cu cântarea, pe de-abia țin minte, am fost poate în drugi razred, așa, prea bine într-un, la sus Rțiseala. Un călțănior alb și, ățin cât nepotul, Michicel, așa, țin minte că am fost, de când m-am apucat. E preumă, binșor și cu armonici mai mici, tot mai mari și, nu știu câți ani, peste 20 de ani, aproape la 30 am cântat în harmonică. Și acum când copilul meu era în armonică. Și gerându-se la festivalul de și aici mulți ori am luat. Și primul mes Stoș, la Bogovina, la Slăvuiță, în Orecia, și la Topol am fost, la Caragiorge, acolo cu Cudu, cu Lumnița, la România jumătate am trecut-o numai cu cântarea. Și în Bizvarul lui Brancolar. Ei acolo când au auzit în România, în Timișoara, la Timișoara, în Bizvarul Brancolar, la el, n-am mai putut de dragă. Și îmi zice astăzi, mă cheamă ăștia, nu pot, fără ai bătrâni și așa. Am 65 acum, m-am dus în pensie, copilul încă cânt în harmonică, eu m-am lăsat de așa, alege cu cântarea. La sus Rțiseala, mă duc de toate satele. Uve că-l văd plafonul ăsta, în 10 kg. Și am multe diplome, multe zacmane în toate părțile. Păi-am bani la pântână, pașem, dragi mână. Coloane la pântână, pașem, dragi mână. Pașe cu mâna stângă, să mă ducă multe mândră, dorule. Da,
face și coadi dreaptă, să mă ducă, ea mă așteaptă. Se înghigeașă la vremea trecută. Nunța a fost, în vremea Iugoslavă, mulți orchestre au fost, mulți muzicanți au fost. Ali tot n-a avut lucru. Tot n-a cântat și mulți nunți. Eu am cântat nunțe de la Despotovaț încolo cu 9 inși a mei, colegi. Noi n-am luat nici pe vaciță, nici pe vaci. Am cântat toți 5. 800 de goști în șator, toți în Dansca, în satul ăla Belaica se-l cheamă. Aia n-am mai zăuit niciodată, mult când în gând. Și în multe locuri așa, și zavecii, și isprăceri, și nunți, și veselii, jocuri. S-a fost jocuri, a fost cum susțirtisela stalno, are și după susțirtisela a fost și ore, acum nu e nimic, acum nu mai ce. Pe la seară. Am cântat mai de viață vreo 3 ani, ori 4, aici când a fost o istorică pesma de are bătrână, zice Miroslav Șulin și cu Pera Pracisu, că ăla câncic are 600 de ani. Și aici când a fost Zampirovici de la Beograd, am spus că omule, zice că dar tu știi că tu cânti istorie, nu cânti câncic, numai cânti istoria. Și mi-a dat primul ăsta aici, atunci. Și deci așa, gerându-l, am început, am și la internet multe câncici, am. La aia vremea a fost, când a fost armonicaș, a fost multă cântare. Și bani buni a fost, și vreme bună, și acum copilul nu înțelegește atâta, moar să ducă și la lucru, ali, deci. Mai mare loc la festivalul izvorna pjesma lu muzika lu Vlasin Bor, cum la publika, așa și la žiri, a luvată pjesma lu Mirjana Nestorović Krivelji, care je din 19. vijek, care arată vremea cum am trăit când aici a fost turții. Pisu Podgoriș, ia-sto drum bătrână, drumaș trec și vină, ia-sto drum bătrână, drumaș trec și vină. Și un turc mergeare, roabiliși mânare, pe o fată mare, nevastă sa cu iare, pe o fată mare, nevastă sa cu iare. Fata să rugare, turcule dumneatiare, lasă-mă pe mine, ia-o pe nevasta, lasă-mă pe mine, ia-o pe nevasta. Mie mi-a ugit cu sătura-n pat, acu înțăpat, de-supra de cap, acu înțăpat, de-supra de cap. Înțăpat în păreace, cu strămătură iarge, furchița-n gardă, fusul pistă gardă, furchița-n gardă, fusul pistă gardă. Nevasta să
Ia-o pe sorița, lasă-mă pe mine, ia-o pe sorița. Mie mi-a ugit, copilașul mi-a plecat și el nescăldat și nelegănat și el nescăldat și nelegănat. Turcoașa vorbiare, hai nevastă, haide, nu ghingeași ce înainte, nu ce ginge în urmă, ghingeași ce înainte, nu ce ginge în urmă. Coșuțul va venire și va plecare, ploaia-l va scăldare, vântul va legănare, ploaia va scăldare, vântul va legănare. Am ascultat piesma care la festivalul Izvorna pjesma lui Vlasi în Bor a cântat Mirjana Nestorović din Krivijelj, dar acum ascultați dalje în emisie Povasta Žeštol Mik. Ascultați Povasta mea. Žeštol Mik. Vreodată a trăit un seliacă cu o lui muiare în a mică colibă lângă tufă. A fost aia bună lume cu inima bună, sprimiță să ajute la toată lumea. A avut samo un gând, să aibă copil. Cum e viața goală când n-avem copii să se joace și să aleargă aici? Cum e casa scurtă, fără a lor râs? A vorbit muiarea. Într-o zi, omul și muiarea s-a dus să uge grăgina și așa în varză a găsit copil mic. Copilul a fost bună și cu bună sănătate, ali n-a fost mai mare decât Žeštol Mik. Eci acum avem copil. Avem să chemăm Žeštol Mik, a vorbit cu drag seliacul. Și a lui muiarea a fost cu naropul și a primit Žeštol al mică ca ei copil. A grijit de el cu mare gând și dragoste, i-a dat de mâncare, al Žeštol Mik n-a crescut. Și dacă a trecut multă vreme, a fost tot așa cum l-a găsit. Žeštol Mik a fost bun copil, veseliac, a învățat tot și a arătat. Tata lui a voit să se joace cu el și să-l ducă în gârgă. Žeštol Mik a fost bun copil și părinții a fost mult măreați cu el. Ajutat lui muma lui în cuină, Žeštol Mik s-a suit la stal când muma lui a făcut crofne, a luat lingura și s-a năcăjit să bage plomadul în șerpă. Într-o zi, până să tata sprimită să ducă în tufă, să taie lemne, a vorbit părinții de el. Cum ar fi bună să poată să ne ajute cineva? Mult bun ar fi când cineva apucea să aducă calul în tufă când tai lemne. O, tato, eu am să-ți ajut, a zis Žeštol Mik. Eu să am duc calul. Ali aia nu poate, tu ești mic. Tato, nu ce sichira, a zis Žeštol Mik. Samo muma să mă răgișe la cal și să mă sloboadă între lui urechi. Seliacul s-a slujit cu el. Când a fost vremea să plece în tufă, muma a ridicat Žeštol Mik la cal, copilul a șezut pre al cal lângă a lui urechi și a vorbit unde să meargă. A mers cu calul fără mucă. Calul a mers ca cum a mergea când la el a șezut om și știe să calișe. Când a ajuns în tufă, tata slobăzit copilul la pământ. A zis să se joace aproape, că s-a cemută să nu se piardă. Žeštol Mik s-a alergat prin șupier și jedva s-a văzut din livace.
Da atunci a văzut fluturul cu mult mândre ărpi. A plecat după el și n-a văzut unde merge și când a statut să se oginească, a sfătuit că s-a pierdut. Copilul s-a spământat că nu știe cum să se întoarcă la lui tată. Când a primecit că nu e gestul mic, tata a chemat ali copilul a fost departe să-l audă. Moară că se joacă, s-a gândit tata, se întoarce el. Ali gestul mic așa a ajuns până la grădina unde l-a găsit părinții. A șezut pe varză și s-a gândit și să lucre. Până s-așa gândit, o vacă îl viage. O, bașe bună de mâncat, moară să-l înghită. A gândit vaca și a plecat către copil. Cum s-a apropiat să spământat gestul mic, a pornit să alerge, cât poace, ale n-a uspit. Vaca l-a înghițit. Și nu s-a oprit el, numai și varza unde el a șezut. Și vaca a șezut să o ginească și a drumit. Când copilul nu s-a întors la colibă, tata s-a sechirat. L-a cătat al gestul mic n-a fost nici unge. A chemat muiarea și l-a cătat amândoi. Gestul mic, copile, unde ești? A cătat tot locul în tufă ali fără uspeh, la craiul sat, la pământ și s-a plâns. Și atunci Seleacu a văzut vaca în grăgină de varză și a plecat să o întoarcă. Când s-a apropiat, o auzit glasă din ei burtă. Tato, ajută-mi! A fost aia gestul mic. Copilul meu ce-am găsit, tata a fost cu nărob. S-a înghigit și atunci el dat în gând. A știut că să vaca gâdălă de multă și cu muiarea a pornit să o gâgile. Vaca a strănutat și gestul mic a ieșit afară și a fost iară toți. Ascultați povastea mea! Ați ascultat emisia dinainte lui serialul Ascultați povastea mea. Ni sunt cu voi de 7 zile la asta loc. Ascultați povastea mea! Ascultați povastea mea! Ovaj projekat je sufinansiran iz budžeta Republike Srbije, Ministarstva kulture i informisanja. Stavovi izneti u podržanom medijskom projektu nužno ne izražavaju stavove organa koji je dodelio sredstva.